noapte, pe aici, pe la Cișmele, unde sunt casele mărărișoare din cauza stafilor care se gestă creatul pe acolo, și oamenii s-au sfit să pună case, să aibă stafile lor, lărgime, să treacă în dealul Vale Libere, se întâlnește Grigore Altăvrână cu unul care cam scrivea de departe, așa, ca putregare. Bună seara! Ăla nu îi răspunde. Nu fi auzit, se gândește Grigore. Bună seara, zice el. Bună seara, în gână străinul parcă aș fi avut țări în gură. Și sta drept în cale, nu mai lăsa să treacă. Mă, tu știi cine sunt eu? Se uită Grigore și odată simte cum se spală fecioara sigură în cap. O, și cade jos. Plâng? Ăsta se mâna cu inte, murise. Să tot fie rău. Păi, eu știu. Încearcă să-și facă, ce să-și facă? Curaj. Te cunosc, dar nu știu de unde să te iau. Păi, ia-mă și dumneata, de gole, rujește străinul. Când se lea de gole, nimic. Ăsta era mare. Dar mâna îi rămăsese țapără în aer. După aia s-a făcut moale și așa a rămas. Bine că mi-a zmărut să lea și de altceva. Că paralizat de tot. Așa a fost de părere și cota. Că s-a dus repede la Eva. Zice, că ai scăpat ieftin, negă. Moroi din Burdești sunt artăgoși. Când le strășunea de ceva pe tâmpul, își fac cârpă, trează, poți să ștergi lampa cu el, așa e de moare și de afla. Dar mi-a zis dumneata, își aduce aminte Grigore. Ba, nu, că de purtaș nu se poarte. Nu sunt un bodărani, un modulani, un țopurlani, capsomani. Nu prea partea, dar trebuie să ne gândim și la ei. Până mai ieri erau acei cu noi, într-o lume, ca să zică, odată mor, și te pomenesc pe altă lume, în oară, pe lumea aia altă, care nu-i primește, nu știu din ce cauză, și trimite înapoi pe lumea cealaltă, în oară asta, a noastră, care se sperie și ea lungă, și uite așa mi-ți plimbă ce mi-ți o plimba, de asta să și mor, ăștia artigoși și au de câun, ca dumneata. Hei, nu mai ce dumneata, că ăla, îl trebuie un fior pe Grigore. Dar mă tare e neacolo, cum? De ce nu ți-e frică de ei? Mergi, îi dezgropi, îi înțepi, îi belești, faci asta bine cu mâine. Nu ți-e frică singurul cimitir. Coza tace și îl privește cu niște ochi, cu niște ochi. Da, i-au prins frica de pe vremea când trăiam. I se schimbase și gura în partea dreaptă. Vorbea așa, strâmb, în dreapta. Dar nu mai știa ce zicea. Dar tot ceva pe ideea. Cum vrește? Am glumit, mă, ne! Spuse Coza când văzut așa galben. Glumi o țâră și eu, ce este așa de... Și începe să-i dea peste forțe în drepte gura. Glumesc! Ține-mă de gură să te întrebi bine. Acum, cât e caldă pe ceala. Ține-mă de gură, mă! Ovorul! Că e greu pentru un ele să se ocupe acum
Pichiu nu-i neapărat de lupiu, de hot, e așa, o sculă de luptă. Atunci, ea se vedea de latera și hop, se dă peste cap, peste pridvor și dispare. Mă trezesc și eu de plin și parcă de mătușoară. Eh, peste două ore am zis omea, marita îmi spun, atât de atât de morții. Două ceasuri ca să facă ea mărât de 3 km cât sunt de la mine până la ea. Joana găsește în pătul o danigeară cu țuică ascunsă de Mița, nevastă. Era înferită în cârș și pusă într-un loc pe unde umbla ea. Este într-un, se uită în ea, la voan, tot ce să cheme. Trece poză. Hai că găsi o mișină. Unde? De te colo în pătul. Mai chemă el pe Gulbean, pe Che, pe Scorberici. În tanja băutului mai cânt. Of, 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 inima mea, cum arde cu bârbura. Și beau toată damigeana. Noroc, uscre, noroc, fine, noroc, noroc. Mai plâng, mai povestesc din armată, iar noroc. Cioană îi ascunte mereu pe pahar. Coza beat vorbea femește cu un juncan de prin curte care îl rodea păce. Încă e arătata, popul lace! Strica pește. Popul lace, popul lace, popul lace! Mergea patru la. Vorbea în povestea. Bă, boul ăla nu rețează de picioare. Și către Cioană care plângea. O țica dreapului de om și ăsta, bă, bibă. Ce te apucăm? Mai toarnă, bă, colea, că mi se viști răbuze. Iolele, plezdița calul, că mi-ai deșirat mărgeanul. Mărgeanul îl bobonat, pe țâțișoară lăsat. Bă, mă lua așa o țiromeană. L-ați văzut ce putune? Uite, trece pentru cu cam așa tipărită în frână. Stă, ce te apucă buz după apă. Bă, și n-am terminat de vârșa gardul, că nu mai am mărăcit. Mărgea nu îl bobonat, îi zicea înainte cheie care pusese în tinerețe buvar mare și cam pe zebe, cam vot. Golubeanu povestea de unul singur. A luat-o de acolo cu dârșala și dure, și dure. Și la urmă s-a luat și după el unul, cu o dârșală și mai mare. O păleacă, uite atâta. Dar la ea nu mai o arăta, e de e, bun cina în ziua aia. Și pe drum ea zice, bia, eu mă dezbășcășuiesc. Dezbășcășcăștuiește-te, muiere. Vezi cu iepurierea cum să coțe coloboare? He, să le vezi și o țără și la, la primul zvon oricare potul la fugă. Dacă ți-a venit să ți-ai gândit, du-te. Dar mai înainte ca să te facă bolbotinile alea noară și la urmă, du-te. Și ia așa cu bălea ta. Tu ce doar asta și taci, mă? Dacă ți-a zis. Bă, femeia târne curmul de gât. E, ia pisăgitoasele rău de tot. Plânge sora cea mai mică, frunza patru se despică, piatra în apă se usucă, mă. Cântă Cioană și plânge. La tuponii și ia vă capa dracului. Și-a zis verde rozmarin, îmi vine amanta lui Marie. Din pustiță vâlbuim, din săpiță licărin. Și ea zice, nu, că eu mă mărit ea. Fără degeaba mai pui vână tânără la vânt bătrân. Gata, s-a dus tinerețea. Coza răgătuise pe tâi. Nu lăsa paharul de la curănea. Ăia-ți mai vorbeau singur, se mai căinau, mai cântau, mergeau de-a pușerea în măr. Își făcea băutura mentrele cu ei mai artist. Dar asta arătute. E, și tot așa, veselie mare, până să termină tuica. Cioană pune damigeana la loc, pomărește tot așa încât, vine spre seară și nevastă asta, Mița, de la Craiova. Îl găsește cam chefrin și dă gând să duce la damigeana. Damigeana uscată. Bine, mă, coținea pentru pomană. Nu știu, n-am văzut. Mă, pusese sus pentru pomană, n-auzi tu. Că tot la tine mă gândesc, mă, să ai și tu pe lumea la.
Și Frusina era mai tânără, bine făcută, văduvă. Dar o femeie numită. Într-o zi, îi despăimi unei vecine cum râdea ea cu gura mare și cu poftă. Știi ce îmi spuse Ion Graure? Dar și eu îl făcui de dormi cu porțile mari deschise. Îl întâlnesc. Zice, să vii pe la mine de seară, că nevastă mea e dusă la motoci să facă uleiul. Păi, bine, ce să caut? E, ce să caut? Așa! Lasă că nu-i degeaba! Îți dau o masă, două de făină, îți dau un tură, îți dau o găină. Asta era cam sărat. Mă aude că e atent, că știe când îți pleacă nevasta ca așa faci. Să nu-și porțile mari deschise. Păi, voi, îi deci treaba ta. Și să nu-și ceva de mâncare. Fac, stai o găină, două, s-o gătești bine al ustru. Fac niște fațină de pâine, te duci la ajutorul și îi suică. Dimineața apare mitul pe la floare. Norocul de frate, nu? Când e, toată ziua a alergat, a plicit acolo. Și azi noapte au stat porțile mari deschise la perete. N-avea loc știi pe Anică. Ziua, hop și Ana, poate așa știi că cum i-a stăt puțină. Bine, bă, de ce n-ai venit? Eu? Am venit? Dacă nu te-am găsit, să stau pe spata? Aoleu, eu știu când ai venit tu. Am auzit câinii. Dar eram pe la Ulm, veneam din vale cu frica. Păi bine, mă, și ce-i făcut cu toată mâncarea aia? Eu de am mâncat toată noaptea de necaz. Și mai oprit și muierii mele că vine de seară. De asta i s-a întâmplat Ion Graure, om bătrân, să se uite după femei. Dar Frusina râdea de se clătina prisca când povestea cum l-a făcut să doarmă cu porțile mari deschise, cu boile gari, cu glondinul de frică de stupat pe corlată. Mântând pâinea și jumolim găină. Bine, el fără dinți. Zicea de mult că se canonește cu o amărâtă de gură. Mestecă miesul cu buzele și cotile în gingii. Vrea femeie tânără. Mai pui bună tânără la fiul bătrân. Nevastă sa îl mai prinde câteodată și nu aceasă. Și el zicea. Bine, fă. Așa m-a făcut pe mine Dumnezeu. Rău de pomeni. Ăsta-i combustibilul meu. Eu, fără femei, nu pot funcționa. Pare la vapor, fac.